ritmului îl șterg. Ha, ha, eu Milu, iar voi ce credeți că greșesc? Ha, ha, eu Milu, eu sunt puternic și sosesc. Milu! Maratonist aș putea fi. Ha, ha, eu Milu, ca mine nu vei mai găsi. Ha, ha, eu Milu, să respir eu pot ușor. Eu Milu, privirea nu mi-o mai cobor. Și ascultați acum de vreți. Ha, ha, la Milu, când inspirație n-aveți. Ha, ha, ca Milu, și când ești tare indecis. Ha, ha, ca Milu, și crezi că drumul ți s-a închis. S-a închis, s-a închis. Dar dacă atunci veți alerga, ha, ha, ca Milu, voi de tristețe veți uita. Ha, ha, ca Milu, făcând cum fac ceilalți atleți. Ha, ha, ca Milu, probleme nu o să aveți. Unde se duce? Milu, sunt aici! Tocmai ai trecut de muza ta! Muza lui, dragă fată, trebuie să-l ajute să creeze arta. Să creeze arta, să fie inspirat. Câștigul n-are importanță. Ha, ha, la Milu, diplomele n-au relevanță. Ha, ha, la Milu, iar bani dacă veți câștiga. Ha, aleargă, Milu, aleargă. Nu știu la ce v-ar ajuta.